ВИЧ – это инфекция, поражающая иммунную систему человека. HIV este un virus. HIV este un virus. Că este o boală cu transmisie sexuală. Передается половым путем, мне кажется, все об этом знают, через кровь, через молоко матери может передаться. Он передается через кровь, в том числе половым путем передается. Sex. Prin actul sexual neprotejat, dar și nu doar, prin seringi. Se transmite prin intermediul sângelui, actelor sexuale. Contactul sexual și prin sânge. Тест на ВИЧ можно сделать в любой клинике. Тест можно сделать, я предполагаю, что в любой поликлинике, в любой больнице. Eu cred că orice clinică unde poți ori dona sânge, ori lua analize de sânge, o să te ajute. Google! Inițiativă pozitivă. Testul se efectuează foarte simplu la un laborator de analize. La orice laborator de analize. Până acum știam că acest test se face doar în laboratoare prin sânge. Astăzi am aflat că este posibil și de făcut un test rapid în condiții de casă. Можно и даже нужно. Da, știu că dacă ești în relații sau mai apropiat, sunt diferite tratamente, pastile care le ia și omul bolnav și omul sănătos. Легко, бояться не стоит. Он такой же человек, как мы. Sigur că da, HIV-ul nu se transmite la întâlniri, chiar dacă lucrezi cu cineva infectat, nu cred să fie o problemă. Desigur, oamenii care au HIV pot duce o viață normală, pot fi incorporați în societate, pot să își ducă viața obișnuită mai departe, nu sunt periculoși și nu trebuie să excluși categoric. Я вообще максималист отчасти. Nu, să te vindeci nu, poți să încetinești procesul. От ВИЧ, мне кажется, что нельзя излечиться, но можно принимать препараты, которые защищают. Nu. Насколько я знаю, СПИД – это более некая более серьезная стадия ВИЧ. HIV este virusul, SIDA este boala cauzată de virus. HIV-ul este un virus netratat, SIDA este boala. HIV este virusul, SIDA este urmarea, boala în sine. Насколько я слышал, может. Știu că se transmite prin placentă, dar acum sunt diferite medicamente. Совершенно можно, конечно. Femeia care poartă acest virus poate aduce pe lume un copil perfect sănătos. Cred că da, mai ales că medicina a evoluat atât de mult și în zilele noastre bănuiesc că da, fetul poate să se nască sănătos. Da. Dacă se cunoaște despre boala ei, femeile seropozitive pot naște copii sănătoși. Нет, невозможно, он может протекать 10-12 лет вообще бессимптомно, и ты абсолютно ничего не чувствовать не будешь. Пожалуй, что да. Наверное, какие-то симптомы на каких-то определенных стадиях, может быть, кто-нибудь и наблюдает. Da, ele sunt, dar sunt și oameni care trăiesc cu boala asta câțiva ani și nu au idee că au boala, pentru că simptomele poate să apară peste câțiva ani. Putem să fim infectați de HIV și nici să nu știm asta. Doar dacă evoluția este atât de mare a bolii după mulți ani de zile. Din câte cunosc, simptomele sunt asemănătoare unei răceli. În primul rând, nu apar foarte devreme, se manifestă prin febră, moleșeală, oboseală, transpirație și ceva eroziuni pe corp. Конечно же нет, потому что, естественно, кровь фильтруют перед тем, как
делать переливание другому человеку, все проверяется, и только потом хорошая кровь поступает уже донору. Mereu când donezi sânge, medicii este responsabilitatea lor să testeze sângele. De aia nu, adică dacă ai boala asta, ei ar depista, te-ar anunța, transfuzia nu ar avea loc. Laboratoarele specializate au un control și o evidență destul de strictă. Citisem undeva că prin sânge, prin transfuzie este un procentaj mic, deoarece sângele mereu este verificat. Din câte eu știu, la momentul în care unui om îi se face transfuzie de sânge, deja sângele se verifică, respectiv nu poți să te infectezi pentru că e un sânge verificat ca fiind ok pentru transfuzie. Очень жаль это говорить, но женщине. Думаю, это равнозначно. Femeile. Блин, одинаково, мне кажется. Din câte am citit eu, știu că femeia. Cred că ambele părți sunt supuse acestui risc. Cred că au aceleași șanse atât femeile cât și bărbații. СПИДом нет. Заражаемся ВИЧ, после чего, естественно, уже перетекает в СПИД. СПИДом можно заразиться ВИЧ, насколько я знаю. СПИД это, как я уже сказал, какая-то определенная стадия, которая, насколько я даже знаю, не всегда, поправьте меня, если я не прав, даже не всегда наступает у людей, которые болеют ВИЧ. Da, prin sânge, prin actul sexual. Не знаю, не буду говорить. Putem să ne infectăm, da. Nu, SIDA este urmarea, este boala.